Servus dragilor, mă bucur să ne întâlnim și bine ați venit celor noi. Fiindcă toți suntem la început de an, vă urez și pe această cale anul fericit, plin de împliniri. Și fiindcă ne place să călătorim și ne plac excursiile, mă gândesc că de-aia sunteți aici, vă urez un an plin de satisfacție și plin de experiențe de neuitat în ceea ce privesc călătorile și excursiile. O parte din noi deja ne gândim unde să ne petrecem weekendurile prelungite, unde vom merge în concediu anul acesta. Și din punctul ăsta de vedere eu am gândit să întocmesc două topuri, deci două filmulețe cu top 10 destinații de la noi din țară și top 10 destinații din extern. Astăzi vă invit să vedeți cele 10 destinații pe care vi le recomand, unde consider că merită să-ți petreci câteva zile și unde te poți simți bine. Sunt destinații pe care le-am vizitat destul de recent și care mi-au lăsat o impresie plăcută, pe ansamblu. Și acum să le luăm pe rând. Destinația numărul 1 pe care vă prezint astăzi este cumva satul Șirnea din zona Moeciu-Bran. Deci zona Moeciu-Bran este super consacrată, coborâți un pic mai jos, înspre sud, și este acolo satul Șirnea, primul sat turistic din România. În zona respectivă ai mai multe obiective turistice, sunt Chele Dâmbovicioarei, este Peștera Dâmbovicioarei. Satul Șirnea este foarte frumos poziționat la baza muntelui Piatra Craiului. Pentru cei care sunt amatori de drumeție la munte pot să urce direct în Piatra Craiului, dar tot în zona respectivă există și satul Peștera, cu Peștera Liliecilor. Sunt anumite festivaluri în decursul anului. Ne-am avut norocul și s-o nimerit să fim la măsura laptelui și este o chestie tradițională acolo, cu produse și cu ceva activități. Destinația numărul 2 este stațiunea Tujnad. Chiar dacă mai este mult de lucru în stațiunea Tujnad, consider că este o zonă deosebit de frumoasă, unde poți să ai anumite experiențe de neuitat. Pe lângă experiența faină de cazare, unde poți să ai o piscină și mâncare foarte bună ungurească de acolo, ești de acasă la Urși și acolo se pot face excursii faine să vizitezi Urși. Este zona stațiunii Balbanioș, deosebit de frumoasă. Lacul Sfântana. Și acolo poți să ai câteva excursii faine unde poți să-ți umpli câteva zile. Destinația numărul 3 este Bucureștiul. Eu vă recomand să mergeți să vedeți Bucureștiul într-o perioadă în care sunt vacanțe la copii și locuitorii orașului sunt plecați. De mult mi-am dorit să văd anumite obiective din București, de foarte mulți ani, și am ajuns să vizităm anul trecut Casa Poporului, you and I, the future is bright. You and I, we got it. We don't need no more.
Satu Cotroceni. You and I can weather any storm. Before I sleep, hear the crickets, see the moon, side by side and through, no limit to what we. Și ca și bonus, Muzeul Antipa. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but Deci astea 3 le-aș pune în top listă de dorințe de vizitat, cel puțin pentru cei care ați făcut-o până acum. A 4-a destinație pe care vă recomand este stațiunea Sovata. Noi mergem destul de des la Sovata, este o zonă minunată, aer proaspăt, departe de lumea dezlănțuită, stațiunea este renovată complet. Noi am fost într-o perioadă în care COVID-ul cam ne ținea în casă și acolo, fiindcă era foarte puțină rată de infectare, totul era deschis. Dar drumețile care se pot face în stațiune și activitățile de acolo, nota 10 pentru cei care administrează stațiunea, pentru că o scot și o pun în valoare cum nu prea vezi la alte stațiuni de la noi din țară. Destinația numărul 5 pe care vă recomand este Sinaia. Dar stați puțin, nu vă grăbiți. Nu stațiunea Sinaia în sine. Noi am fost și ne-am cazat la Sinaia. Și într-adevăr este foarte frumos acolo. Poți să urci cu cabina, poți să te duci sus la cota 2000, priveliștea este deosebită, castel și alte chestii. Dar nu asta este ceea ce vă recomand. Ci ieșiți, mergeți către Târgoviște, ieșirea de Târgoviște și o luați pe drumul ăla spre Transbucegi, pe la zona aia de lacuri și de peșteri, cumva în spatele munților Bucegi. Pe acolo se și urcă la Babele și la Sfinxul. Ce vă recomand eu este zona aia de la lacul Bolboci, foarte frumoasă, deja începe să ia amploare turismul acolo. Sunt cheile Zănoagei. Ne-am făcut excursii faine de la peștera Ialomiței în sus până la cascada Ialomiței. Ne apropiem de zone mai consacrate și destinația numărul 6 este Oradea și Felixul. Noi am fost și ne-am cazat la Felix. Am avut o experiență foarte frumoasă la resortul Prezident. Sunt 3 tipuri de cazări în funcție de familie și de ce-ți dorești. Am vizitat Felixul, care încă este în, să spunem, amenajare, dar merită să vizitezi Oradea. Și nu ne-a ajuns doar o zi pentru Oradea, ne-am dus 2 zile acolo. Destinația numărul 7 este zona de Cheile Nerei. Deci foarte mult timp ne-am dorit să ajungem în Cheile Nerei, am ajuns în Cheile Nerei, am avut și noroc acolo de cineva care ne-a și găzduit bine și ne-a și ghidat foarte bine zona respectivă.
experiență unică va fi. Neadorel, vinul la rece, vă rugăm. Și am văzut destul de multe obiective într-un weekend. Vă recomand din tot sufletul Cheile Nere pentru că sunt peisaje frumoase, cascade, chei, deci o zonă deosebită. Destinația numărul 8 este zona de munții Apuseni. În munții Apuseni ai mai multe locuri unde poți să te simți bine. Noi am stat în Vârtop. De acolo am avut parte de altă cazare faină și de un ghid foarte fain în persoana celui care ne-a găzduit și am văzut destul de multe obiective în zona respectivă. Nu ne-a ajuns un sigur weekend să vizităm toate obiectivele pe care le-am propus. Am fost de mai multe ori, ne-am simțit foarte bine, merită luat în considerare Apuseniu. Destinația numărul 9 este una din cele mai frumoase zone de la noi din țară. Este vorba despre Maramureș. În Maramureș cunoști oameni faini, ospitalieri, calzi la suflet, dar este o zonă foarte faină din punct de vedere al obiectivelor turistice. Este zona de biserici de lemn în patrimoniu UNESCO. Ai Săpânța, mănăstirea, cea mai înaltă biserică de lemn din Europa, de la Mănăstirea Perii, Cimitirul Vesel, Cascada Cailor. Mucănița. Sunt convins că o parte de voi ați fost, dar care n-ați fost, merită trecut ca și listă de dorințe Maramureșul. Și ultima destinație pe care vă recomand astăzi, destinația numărul 10, este cea mai, din punctul meu de vedere, cea mai frumoasă și mai unică zonă din România, Delta Dunării. În Delta Dunării multă vreme nu am fost, dar în ultimii ani cred că am fost de 5 ori în Delta Dunării și de fiecare dată merg cu aceeași plăcere ca prima dată. Delta Dunării nu se poate descrie, nu se poate compara cu nimic, este, cum am spus, unic și merită să mergi câteva zile, să-ți petrești timp undeva departe de lumea dezlănțuită. Dragii mei, astea sunt cele 10 destinații pe care vi le recomand să le luați în calcul ca să ieșiți undeva într-un weekend sau într-un concediu la noi în țară. Pentru cea mai mare parte din destinațiile pe care vi le-am recomandat, în secțiunea de comentarii v-am lăsat linkuri pentru că am postat anterior cam din fiecare zonă și le-am detaliat cam ce poți face acolo. Deci uitați-vă în comentarii și o să vedeți că v-am lăsat linkul și pentru cele care încă nu am linkurile, nu am detaliat zona, o să urmeze în viitorul apropiat. Sunt curios dacă vi se pare atractiv ceea ce v-am recomandat. Dacă aveți alte sugestii, vă rog scrieți-le în secțiunea de comentarii să vadă și ceilalți ce este de luat în considerare. Și nu plecați prea departe pentru că o să urmeze partea a doua, 10 destinații pe care vi le recomand externe pentru anul în curs, pentru un concediu sau pentru un weekend prelungit. Până una alta, vă doresc zile minunate și Doamne ajută-vă! Ceau, pa!